Camelia, dragă, îți mulțumesc că ai acceptat să faci acest interviu, așa că aș dori să știu, înainte de toate, dacă ai mai încercat ceva, înainte să cunoști programul AMAFIT, dacă ai mai făcut alte programe, dacă ai mai făcut diete, cum a fost pentru tine acele programe, diete, sau ce mai exact ai făcut tu, sau poate ai făcut singurică, ai încercat ceva singurică? Da, am încercat de foarte multe ori. De fapt, am încercat eu singură să cresc fără pastile, fără nimic și am încercat să mănânc mai puțin mâncare și de mai puține porții. Mâncam de 2 ori la zi, poate. Dar nu notam nimica, niciun schimb. Poate slăbeam 2 kg maxim și în rest, după 2 săptămâni de zile, mă plictiseam, vedeam că nu mai am efecte și începeam să mănânc normal. Sau când vedeam un film sau așa, mai mâncam niște pufulezi, niște snack-uri, niște cartofi la pungă. Când îi vedeam la fetiță să mănânce ceva dulce, mâncam și eu cu ea. Și puțin, așa, se punea, deci nu coboram. Nici nu suiam, dar nici nu coboram. Ok. Și de când cu programul astea, obiceiurile astea s-au redus, nu mai ies, nu? Da, exact. De când te-am cunoscut pe tine pe Facebook și am văzut fetele cu testimonios și am zis să-mi iau inima în dinți să întreb și să mai încerc încă o dată. Da, exact. Exact, am încercat și cu pastile. Am cheltuit bani și pe pastile dietetice, dar nu și-a făcut niciun efect. Niciodată n-am avut efect la ele. Din contră, îmi ziceau că ți-au poftă de mâncare și aveam și mai multă poftă. Nu știu dacă era psihic, poate. Păi ți-o faci, da. Exact. Știa și cu foame, se ciudă, păi mai iau și astea și eu în loc nici nu vă rezulta, că de vreme rezultatul pe a doua zi, nu-i nimic, atunci stai că după aia simți că mi-e foame, dimpotrivă, invers. Ok, cum este pentru tine programul AMAFIT? Încă ești în program, cum este? Da, sunt mulțumită, sunt foarte mulțumită, pentru că tu ai fost alături de noi la fiecare pas, ne-ai ajutat, de câte ori am avut dubii sau la început a fost dificil, nu a fost ușor. La oricine, la toată lumea, așa. Primele zile îți venea să mai mănânci, să mai așa, aveai ansietate și ziceai un biscuit, ceva în plus, dar am încercat să mă abțin și beam câte un ceai sau încercam să fac altceva și îți scriam ție ca să mă calmezi, ca să mă ajuți, să mă sfătuiești. Da. Tu deja, bravo, tu deja ți-ai atins obiectivul, nu? Câte kilograme ai slăbit? În câte luni? Am slăbit, da, exact, în ăștia aproape 3 luni am slăbit 8,5 kg, ceea ce nu am reușit în ani de zile. Deci de când am avut fetița de 6 ani de zile, eu aveam 55 de kg și am suit la 65, dar eu am notat oricum. Nu sunt multe kg, dar eu nu mă vedeam bine când mă uitam în oglindă. Nu mă simțeam bine cu mine însă. Da. Dar acum... Vârsta, dacă vrei să ne zici, dacă vrei. Da, am 41 de ani. Ca asta știam că e peste 40, dar nu vreau să greșesc. De-aia zic, ai un corp de 20, chiar înainte ziceam, wow, ce fain. Da, aș vrea eu. Nu. Super bine arăți. Am celulită și am de toate. Ca toată lumea. La 40 de ani, un pic de piele lăsată, dacă ne-am mai îngrășat, un pic de celulită, aia niciodată. Trebuie să fii super, super corect în alimentație. Super corect. Da. Și eu am. Un picuț acolo e. Dar când avem mese libere, eu încerc să nu le fac, poate. Că dacă trec un pic sfârșitul de săptămână, să mai mănânc ceva în plus. Prefer să mănânc un pic mai multă cantitate decât să mănânc o pizza sau o hamburghesă. Și vreau să mănânc un pic mai multă cantitate din ce am mâncat decât să mănânc pizza. De exemplu, am 3 luni de zile fără să provez o pizza și o hamburghesă și nu aș vrea. A fost și ziua la fetiță, am mâncat tort. Trebuie să faci, pentru că pe perioadă lungă nu rezistă, după aia simți nevoia și nu să intri în chestia asta că vrei mai mult după aia. Mai bine fă săptămânal dacă o ai, fă-ți poftă, dacă e un program, de ce nu? Și crede-mă că slăbești mai mult. Da, corpul revine. Nu, mi-am dat seama că am mai trecut peste câte una
Și mi-am dat seama că după câteva zile, dacă tu încerci să menții dieta din nou, să nu ieși din program, corpul își revine. Am o fată care, vai, atât de mult a grăbit și zice, da, nu mai mult decât, mai puțin decât îmi dai și nu mai vreau să fac nici mesele libere. I-a blocat totul. Nu, a blocat totul. Când a văzut că de fapt a mâncat și a făcut masa liberă, a făcut tortul și a făcut asta, și de fapt a dat 1 kg, aproape 2 kg și când făcea, era restrict, pentru că eu până la urmă nu oblig, nu poți peste, dar dacă vrei neapărat și ții să mănânci puțin, mai puțin și nu vrei masa liberă, ok, dar eu te sfătuiesc, pe perioadă lungă nu e de folos, fă cum trebuie, cum îmi spun, că așa. Ce crezi? A slăbit după ce a văzut, vai ce ciudă, bine am făcut masa liberă și am slăbit mai mult în săptămâna cu masa liberă decât am slăbit în săptămâna că eu treceam de mie că avea ceva botez, a fost un obiectiv a ei cu botezul, să aibă rochița, să o poarte și așa. Și după aia zic, gata, fiecare săptămână îmi fac poftele, da? Zic, vezi? Da, păi și eu acum la piscină, ce satisfacție am de câte ori îmi pun costumul de baie și cobor la piscină. Deci mi-era rușine să cobor la piscină în vara asta. Și tu ai piscină lângă tine? O am jos, în fața blocului. Și nu puteai ieși de rușine, vai ce bine. Și acum mergi. Trebuie să vezi. Stai să-ți arăt. Și acum mergi. N-ai probleme. Păi pot să cobor în fiecare zi la piscină, doar că e piscină comunitară de la bloc. Așa să țin telefonul să nu cadă. Știu, sunt și aici. Ok, am înțeles. Dar n-are nimic, dar cum zici tu, da. Stai să-ți arăt așa invers. Poți să vezi. Ce frumos. Vai! Da. Și acum pot să mergi și nu folosesc oamenii tu, nici copii. Deci suntem 16 familii în bloc aici unde... Frumos. Ce vreau să mai întreb? Doar în vară este piscina deschisă, în perioada verii. Asta în Spania e ceva normal să ai piscină la bloc. Ceva normal. Ceva normal, da. Și ce vreau să te întreb? Cum am fost de un raport cu tine, dar tu deja ai spus că te-a ajutat, fetele pentru grupul, dacă te-a ajutat, dacă este de folos. Da. Deja ai răspuns și la asta, că ți-a fost de folos. Cât ai fetele am mai vorbit între noi și ne-am mai sfătuit câteodată, poate am mai încercat să iau contact cu vreuna. Păi cum ai făcut aia? Păi cum așa? Și bravo. pentru că odată ce postezi farfuria de mâncare, fetele când o văd mai reușită sau așa, întreabă, cum ai reușit să o faci așa de bine? Da, și apoi te pui în contact cu o fată, cu alta și mai vorbești. Am vorbit cu 3-4 fete în tot timpul acesta și sunt foarte drăguțe și ne mai scriem din când în când, dar ne menținem cu programul. Dar am făcut prietenii frumoase. Super, asta cu prietenia știu că se face, de obicei le văd care și cum, dar uite că tu dacă nu reușeai să intri Zoom-urile și asta, nu reușeai să fii Zoom-urile, te uitai după, dar uite că totuși și nu-mi dădeam seama că în Zoom, când se intră, eu mai văd care cu care mai leagă prietenii și mă bucură chestia asta. Chiar eu am făcut foarte multe cunoștințe online și cunosc și prin drag de ele, prin intermediul programului și prin alte cursuri care le-am mai făcut eu. Deci pentru mine, chestia asta virtuală îmi place. Îmi place și poți să leși prietenii, chiar se poate. Deci eu beneficiez, iau cei buni de pe online, să zic așa. Mă bucur că mă bucur că ești bine, mă bucur și mesajele frumoase care mi le-ai trimis, deci mă bucur că ești fericită, că poți să zic că ai renăscut. Eu sau să zici tu. Exact. Așa deci după naștere, după ce am avut fata, niciodată nu am reușit să pierd kilele și mereu am zis, am dat vină pe situații. Cum am fost gravidă, din cauza că am avut copilul, dar nu era problema. Problema eram eu. Alimentația mea. Alimentația, vezi? Bun. Și schimbarea soțului, nu? Cum la început. Exact. Ca să știe fetele. Da, exact. Soțul meu este fit. Da, dar era un pic împotrivă, că tu ai mai încercat și o zis că mă lași cu dietele tale, mă lași cu exact. Cu banii stricați. Exact, pentru că el deja mânca sănătos. Eu îi făceam lui mâncare sănătoasă, dar cum nu prea țin să menționez că nu prea mănânc eu multă carne. Da. Și în cazul ăsta am încercat să fac dietele care ni le-ai dat de post, de exemplu. Sunt multe rețete, dacă nu mâncăm carne, ca să ne ajutăm. Mănânc carne de pui, dar sunt alte tipuri de carne care nu le mănânc. Nu mănânc carne în cantitate. Dar cu rețetele care ni le-ai dat, am putut să alternezi, să faci, să schimbi, da. Și cu rețetele de deserturi
ok, perfect. Deci cu ele am fost cea mai fericită. Pentru că eu sunt destul de dulce. Și în momentul de față am prăjitura cu banană făcută. Care acum te și lasă mergi să o mănânci. De-aia zic, mă bucur și zic, sunt fericită că așa cred toate. Vai, pe mine mă susține soțul, nu mă vrea, dar nu-i la început, dar să vadă schimbarea în tine. Când au văzut schimbarea în Camelia, uite că și el deja a început să întreabă, chiar dacă e o persoană care știe, care se pricepe, care e fit, dar totuși, bă, dar fata asta sau soția, uite-mă, vă schimbare prea, vreau și eu un pic să văd cum faci tu, vreau un pic să văd. Și uite, așa a reintrat și el. Repet, știind deja, având deja multă teorie, că eu spun, mult știu teorie, dar totuși te mai schiebi, mai mergi încolo. Uite, de ce e nevoie să ai susținere și... Exact. Eu de la tine am învățat că dacă schimbăm un pic dieta, deci nu mâncăm atâta pâine, și nici nu renunți de tot la ea. Exact, nu renunți, nu trebuie să renunți. Putem mânca pâine în alte cantități sau din alte tipuri de făină care sunt mai sănătoase și sunt mai bune pentru digestia noastră, pentru că până la urmă stomacul, ca să facă digestia, trebuie să mănânce mai sănătos. Și în afara faptului de pâine, se poate mânca multe alternative. Poți să mănânci pâine când vrei. Deci eu pot să mănânc două felii de pâine la mijlocul zilei, în fiecare zi, dacă vreau. Și în afara faptului de asta, uleiul, la fel, trebuie să mâncăm mai puțină cantitate de ulei. Pot să spun că acum nu mai cheltui atâția bani în ulei. Vezi că e și scump uleiul de măsline. E foarte scump, exact. Acum ți-a ajuns o sticlă 2 luni. 3. Da, exact. Nu mai pun atâtea la mâncare. Înainte și la salate. Și am învățat să mănânc salatele fără atât ulei. Poate nici nu mai pun eu în salatele mele ulei. Și le pun puțină salsa sau ceva maioneză light, ce ne-ai învățat tu să mâncăm și este mai bună, mai delicioasă. Bravo. Ce ai recomandat? Zi. Nu? Scuze. Ce ai recomandat fetelor care ca și tine mă urmăresc de mult sau chiar au început să mă urmărească, dar nu au curaj, nu pot să creadă cum am încercat atâtea, dar nu reușesc, n-are cum. Ce are în plus Dana? Amafit? Ce are în plus Dana? Exact. Programul lui Dana. Deci, fetelor vă recomandez din drag, cu suflet și programul lui Dana funcționează. Nu este încă o dietă vândută în plus. Intrați în programul Danei cu încredere, pentru că o să vedeți schimbarea dinainte și după. Și ca și mine la rând, eu mă uit în oglindă și de câte ori mă uit în oglindă mi-aduc aminte de Dana. Mi-aduc aminte de programul ei, de dieta ei și de faptul că am reușit și mă simt bine cu mine însumi. Și să nu mai spun de fiecare dată când îmi pun o rochie, când îmi pun un pantalon. Pot să-mi pun haine care acum 5-6 ani de zile le aveam în dulap. Păstrate. Exact. Dar acum îmi pun haine de acum 5-6 ani de zile. Nici nu a trebuit să schimb dulapul, vestuarul. Am putut să îmi pun haine dinainte care îmi plac încă. Fustițe, încă mai scurte, nu? Normal, care înainte ziceai tu, cum să-mi pun asta? Că nu mă văd bine. Cum? Sau ușa, sau fața. Deci schimbările la mine au fost foarte pozitive. Mâinile, brațele nu mai sunt ca înainte, picioarele, tot și mai ales sănătatea. În primul și primul rând sănătatea noastră, pentru că eu am tiroidă și am reușit să cobor colesterolul de la 230 la 200 de moment și o să-l cobor și mai mult. Mai mult? Bravo! Da, am să încerc să-l cobor. Da, cu dieta lui Dana, Aveți încredere că funcționează. Funcționează, fetelor, înscrieți-vă. În afară faptului că funcționează și rețetele sunt foarte bune, nu este scump, este bine de preț și merită să vă vedeți bine. Să rămână, Evita mea, te pup și îți mulțumesc. Îți mulțumesc ție, Dana.